Păi da, voi știți ce înseamnă viață de 5 stele? Dați-vă naibii că voi ăștia mâncați o jumară și beți o sticlă de vin cu ceapă și vă dați șmecheri. Băi, vă dați șmecheri? Că dacă vă spun acum să mâncați ficat de gâscă, credeți că mâncați ficat de pui. Băi, nene, sunteți, acum mai vă spun o treabă. Băi, eu mi-am făcut pedeapsa, am făcut și evaziune fiscală. Ați înțeles? Eu am făcut evaziune fiscală. M-am făcut evaziune fiscală. Și am fost la pușcărie. Da, dar am luat banii. Ați înțeles? Proștilor, voi, vă e frică că voi mergeți la pușcărie. Nu-i așa? Mă, lăbarilor ăștia care vă uitați la mine, lăbari. Bă, prieteni, să știți că nu zic pentru toată lumea. Le zic doar la ăștia care scriu urât. Pă bune, adevărat. Urât și zic să dau și aici mecher, că stau aici cu mine și... Și acum ai invidie. N-am invidie, băi, nene, mă. Mă, nu înțeles că eu stau la relantiu, iar 10-15.000 de euro de la YouTube pe lună. Iau toată familia, luăm peste 50-60.000 de... 50-60.000 de euro. Păi da, Bozo, sau cum te cheamă. Du-te tu la furat la ciordeală, băi, nene. Du-te să vezi și tu cum e la pușcărie. Că eu am furat cu capul când a trebuit. Ai înțeles? Te pup, Leo Prințu. Uite aici, mă cer cu lumea, Leo Prințu. Nicol, vrei să vii să vorbești tu cu ei? Să vii să vorbești cu niște fraieri, uite ce scriu aici. Nu te mai... Păi da, mă, Nicole șefa, pe bune, care are 21 de ani, tinerică. Muncesc eu pentru ea, ce trebuie să muncească ea? Nu, ia spune-ți, băi, ce trebuie să muncească Nicol?